Mai story aici din nou cu un scurt metraj. Yo, vise în oglindă. Seara târziu stau și mă uit la stele, caut orizontul viselor mele printre ele. Dar odată cu dimineața ce s-a așternut, orizontul viselor din nou s-a pierdut. A început o nouă zi, ca oricare alta, cu muncă, sudoare și la urmă plata. Iar se lasă seara și ajung în așternuturi și am la vise în cap de zici că sunt doar fluturi. Și încep să scriu aici despre vise, frate, despre vise ce le-am lăsat pe toate în spate. La 11 ani boboc, jucam mingea la bloc, vroiam să fiu ca Maradona, fotbal să joc. Pe la 15 ani deja alt vis în cap, m-am apucat de canota și am început să trag. La 18 ani eram hoinar pe rap, băiatul s-a schimbat, avea deja alt vis în cap. Stătea în casă, doar scria și nici noaptea nu dormea. Vroia să iese sub mine acum și lui ceva, dar nu prea ieșea. Băiatul se enerva, arunca și trântea tot ceea ce avea. Visele de afaceri au devenit realitate când a văzut că le scoate din cap pe toate. Uite-te, așa s-a întâmplat. La 26 de ani băiatul s-a schimbat. Yo!